Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou episod în care ne jucăm Riders. Din câte vedeți. Da, am level 57. Da. Haideți să ne vedem și noi. Hai să ne legăm cu acest drum doamne. E hartă de snipe. E are. Uite, vedeți și armele mele, cred că o să nu RPG pentru asta. Un revolver, un knife și un grenade. Ia te-mi cu nici nu, dau cuțit. Wow, wow, de unde te trage mă? Wow, mă, ei, ce noroc are omul meu. Îi dau cu sniper. Dar ce mă enervează cu ăsta. Am dat level-up. Da, o să acum vedeți că sunt și un mare nobilini bambilini. Dai, că ăsta vine, vine. Ia ce. Așa, bro! Nobilinia asta îmi dă mi-a cred că ne luăm bătaie prăjită cu sare. Iarăși are măcar un big arena. Prea mică harta. Prea mică harta. De ce ții n-ai? Uite-l. Bă, ce cuțit mi-a dat omul meu. Na, dai. Dă-mi arma. În fine. Cred că sigur un skin pe sniper sau ceva. Are sniper. Ia mă, crește încă. Bă, ești. Bă, ce lag am. Nu, lag. Nu știu ce-o ia ăsta. Cum nu și-o ia? Unde-s sniper? Nu a fost sniper. Îl copiez. Dacă aveam o minigun și rupăm puști. Un copilișor pe ăla. Ia te treci mă cu acum și mă învăț. Ia mă treceți încoa. Mă. Treci tu încoa. Unde ești mă? Am murit. Unde e ăsta? Mai, cuțul cu minte. Ia uite-l pe cuțul. Uite-l pe cuțul. Uite-l. Vrea să-mi dea fiț. Vrea să dea pumni. Unde e omul meu? Bă, da, omul meu s-a dus în cosmos. Niciuna. Unde ești, mă? Uite-l. Deci,
Nu. Uite. Bro, cum mi-a dat nou scop? Nu se poate. Nu e posibil. Ia uite, mă, spală cu ultimul loc ăsta. Omul. Bro! Nu! Ce tot fac? Bine, mă uit. Da, eu pe ultimul. Dar sigur că eu nu știu să joc Roblox Rivals, să știu cel mai mare noob. Și știi de ce am level 56? Că le-am câștigat. Ia, unul mort. Uite, ia treci un gol. Ia-l cu surpriză. Ia. Mai trebuie 3 cuțite. Atunci dă. Încă 2 cuțite. Un cuțit. Yes! Bravo! Bravo. Poate îi batem de la 4 la 0. Asta mă enervează. Cuțitul ăla. Da, ok, am dat live să vedem ce mai jucăm noi. Ești mult. Așa. Na. Sapita. Să băgăm un tower sau să băgăm noi rog de Bacor, da, eu l-am mai jucat, nu-mi place, nu? Jump Climb into neon. Nu. Bam. Să vedem ce mai primim pe Your Bank sau... Oh my god. Păi split drifting. Nu vreau. Build a raft. Create a cart ride. Scary troll. Slap tower. Hai să încercăm pe ăsta. Și aici am jump coil sau cum se numește, uitați. Deci terminăm easy peasy. Terminăm, dacă îl terminăm, îl terminăm easy. Nu știu dacă muzica asta. Nu. Mai vierme. Mai cuțu, așa o să zic eu. Deci, pe tine te cheamă cuțu vierme, înțeles? Probabil că n-ai înțeles, dar nu-i problemă. Te corectăm noi mai târziu, nu-i problemă. Sau să-l numim, eu zic să-l numim Gigel. Safe zone, n-am nevoie de safe zone, eu sunt pro player. Nu se era să caut. Nu! Am căzut. Aoleu, bine. Nu! Am căzut-o. Aia. Am căzut-o. Vierme! Safe zone! Papa! Wow! Mai cuțu! Nu cuțu! Du-te la ce nu Ia uite! Lasă-mi de atrut!
nu sunt. Băi! Am căzut. Asta se numește karma. Am ăsta, am foile cum se numele și nu pot să termin power și îmi dau troll cu mine. Băi, acolo trebuie să pe acolo. Mamă, ce m-am speriat. Nu foile astea și vine vierne. Bacă e player, bacă e vierne, bacă e... nu mai știu ce. Am făcut o brânșilă. Dă-i. Nu! Sus. Că eu mă enervez. Mix brain rot, am nevoie. Update Trump Simulator. N-am nevoie. Ce o să ne mai jucăm noi? Maran. Da, cred că s-a terminat și acest episod de Roblox. Ne auzim poate pe mâine. Poate. N-am zis da, am zis poate. Că de multe ori v-am mai mințit. V-am mai mințit. Și îmi pare rău pentru asta. Da, ne vedem poate vineri, nu, duminică, poate, nu știu. Bine, prieteni. Pa, pa!